uite Constantine, dacă tu vreodată ai să devii frizer, să vii, să-mi spui și am să merg la mănăstire să mă călugăresc. Fața proprie, știi, să urățea de la, uite, de la mizeria aia care o consumam și de la frigul ăla care era. Am studii medii incomplete. Adică nu am bacalaureatul. De ce ai renunțat la studii? Trebuia să lucrez. Acolo m-am învățat eu deja să fiu DJ Costea. Mulți confundă și greșesc pentru că cred că dacă lucrezi pentru tine, tu dormi cât vrei. Fără meșteri, fără angajați, tu rămâi doar cu numele. Cu Iașul la mine a fost un fail. Nu trebuie de mers pe prietenie, dar trebuie de mers pe contract. Tot ce se întâmplă în barbershop, rămâne în barbershop. Salut, sunt Adriana Făureanu. Astăzi vin la tine cu o nouă poveste, un nou antreprenor. E un tânăr pe care l-am cunoscut în urmă cu aproape 10 ani. Atunci era fotograf și frizer. Muncea pe rupte ca peste ani să ajungă un om de afaceri de succes și cel care a deschis ușile primului barbershop din Moldova. Astăzi sunt deja câteva filiale, o academie de instruire a meșterilor și mai nou își lansează propria linie de vinuri. Hai să-l cunoaștem pe Constantin Lisnic, omul care a pornit cu o idee în buzunar și multă ambiție. Mă rog, asemenea. Oh. Da. Serios. Oh. Da, le combinam. Știi, fotografia mea preferată era unde erai tu pe scările de la catedrală cu coroniță. Aia era, o ții minte? Da. Da, aia era a mea preferată, dacă tot am vorbit despre care era preferatele noastre. Ca și acum? Da, da. Da. Pentru a mă întreține, atunci era mai mult chestia, să zic eu, cu întreținerea financiară. Dar și mai apoi deja s-a început în a lucra spre propriul vis, să zic eu. 16. Da, nu mă pot lauda pentru că, știi, bine, acum când... Nu este vorba de o laudă, și eu am mai... Da, vezi, pentru că am avut, tu ești exemplu pentru mine. Da, pentru că... Cancer, da. Da, dar nu are cum să nu se... Da. Păi asta și frumos. Familia. Da. Da. Primul job a fost, să zic eu, vânzător,
vindeam casete video. Era atunci spornis moda, bine, ea acum deja e terminat, acum atunci se începea la, cum se cheamă, video magnetole din genul ăsta, da, care introduceai, se închipă, nu a trecut parcă 100 de ani, dar deja întrătai de demodat chestia asta, că acum tot pe flash card, că cu greu mi-aduc aminte cum se mai numeau chestiile date, dar... Aia a fost, vindeam casetele astea audio, video, pardon, și cartele de la operatori mobili. Adică na, și Xerox făceam. Adică era așa un fel de multifuncțional. Da, aia a fost primul job. Dar cel mai, să zic eu, job care a rămas în mintea mea, așa, care a lăsat o urmă, a fost la Piața Centrală, Piața noastră Centrală, Muzeul nostru Național, unde vindeam iarăși casete numai ca audio. Acolo m-am învățat eu deja să fiu DJ Costea. Eram la... Bine, nu a fost o experiență foarte frumoasă, pentru că uite, acolo am înțeles cum nu trebuie să fie un antreprenor, cum nu trebuie să fie și ce înseamnă exploatarea. Am luat lecția că ai așa, ca să înțeleagă toată lumea concret prin exemplu, afară minus 12-15 grade de frig și, să zic eu, proprietarul gheretei nu-ți permite ca să te încălzești, pentru că să faci economie de lumină. Asta e. Și adică acolo chiar am început, știi, să, spre rușinea mea, să fac exces de alcool. Dar știi de ce? Nu că îmi plăcea, dar mă încălzeam. Da, și acolo dacă erau, na, vreo 18, 19, nu mai țin minte așa. Păi da, da, știi, te gândești, și erau tot, acolo la piață ai cu cine, adică acolo cam greu să vorbești cu cineva despre viață, despre lucruri, știi, așa mai profunde, dar de băut acolo îți găsești la fiecare centimetru pătrat. Așa că mi-am găsit prietenii care tot, ei nu se încălzeau, erau încălziți de când vineau la lucruri, dar nu erau încălziți, dar uite, zici, păi, trebuie să te încălzești, văd cam ți-ai frig. Da, zic, hai, na, un iaurt din ăsta, știi, din sticlă, cu tărie. Și uite, așa a fost. Bine, până am înțeles, mă uitam la mine în oglindă, uite, sincer îți spun, că mă uitam la mine în oglindă și vedeam cum îmbătrânesc. Știi, eram un fel de Dorian Gray, numai că ăla, portretul e îmbătrâneat, mă uitam la mine chiar față proprie, știi, să urâțea, de la mizeria aia care o consumam și de la frigul ăla care era, știi, adică bun, că erau condiții așa, nu pot să-i spun că inumane și am fost cel mai obișnuit copil sau nu știu ce acolo. Dar uite că nu a fost cea mai frumoasă experiență, zic eu. Dar a fost și acolo o lecție. Acolo, na, acum să merg prin, nu știu, la undeva pe la Polul Nord să mă duc, eu deja, știi, am imunitatea la frig. Deja nu mă tem de frig. Acolo deja am tras tot frigul, cred că o să-l trag toată viața. Acolo l-am tras timp de vreo 3 luni de zile. Da. Da, mama mea era servitoare la o companie din Chișinău și poți că, dar ce poți face? Cu mari bani nu erau că să faci ceva cu ei, știi? Zis că na, ne întrețineam, pentru că mai mergeam pe la familie, mai făceam curățenie, adică și mai adunam, știi, bănuț cu bănuț și că să o scoatem în capăt, să achităm comunale, să ne întreținem, să, na, elementarul, medicamente, mâncarea, asta. Am studii medii incomplete, adică nu am bacalaureatul, am doar 9 clase, cu păreri rău, adică asta nu e un exemplu, eu nu sunt un exemplu cu chestia dată. Trebuia să lucrez,
trebuia să lucrez și nu puteam să combin și dacă mulți spun că puteai, cum poți? Poți la universitate când ești la fără frecvență, poți, dar aici trebuia, na, de dimineață până seara să merg la școală, nu? Și... Nu, de facultate, eu 12 clase am înțeles că nu le mai termin, dar și media la mine era 8,66. Adică nu pot să spun că învățam prost și, adică, știi, eram, nu, adică eu frecventam lecțiile, îmi plăcea, eu lecțiile mi le făceam de vineri, adică nu le lăsam până duminică seara târziu. Eu ajungeam, terminam ca sâmbătă și duminică, știu că o am așa liberă și pot să ies în curte cu băieții să jucăm fotbal. Dar, uite, asta a fost situația. Pinivruti, da. Păi na, da. Da, tatăl deja decedat. Când, adică eu am finisat 9 clase, am mers la cursuri de frizer, care iarăși a fost așa o alegere care nu înțelegeam. Dar pentru ce mi-e asta întrebește? Și ce înseamnă asta? Dar bine, din abiturientul ăla, nu mai știu, mai sunt acum abituriente. Păi am cumpărat, uite, un abiturient. Eu nu știu dacă mai este acum. E o cărțulie unde sunt toate meseriile acolo. Masseur, kelner, șofer. Și uite, era frizier. Și zic, mai din toate enumerate, zic eu, cam îmi dau seama ce și nu vreau. Dar frizier, eu habar nu prea am ce, cum îi frizez, cum îi asta, zic, hai să mă duc la frizier. Și uite așa, s-a început tot într-o glumă și am înțeles că, știi, la mine că era pus sămânța asta în mine cu conexiunea cu oamenii. Eu nu sunt nici până acum mă consider frizier de la Dumnezeu sau nu știu ce. La mine e pus ca de la Dumnezeu chestia asta cu comunicarea cu oameni, că e pus în mine. Eu nu știu ce am făcut eu în viața asta ca să mi se dăie mie. Adică eu găsesc comunicarea, limba asta comună cu fiecare persoană. Și uite, prin intermediul tunsului cu clientul eu comunicam. Și prin asta m-am regăsit că mi-mi place să fac chestia asta. Asta e, adică clar că eu iubesc să tund, deja acum am trecut la alt nivel, nu mai reușesc să tund, dar uite așa am început într-o glumă. Hai. Cu primul job, al doilea job. Da, au fost multe lucruri, așa, iarăși, cum în cânticul lui Carlos, dar anti-exemple, care le-am văzut. Și uite, anti-exemple alea, eu încerc, mă strădui din răsputeri, ca să nu fiu și eu cu colectivul meu așa cum erau cu mine. Bine, au fost și lucruri frumoase, nu spun, știi, că au fost tot urât și, Doamne, ce copil necăjit. Nu. Dar, uite, la chestia de antreprenoriat și de administrație management, eu vedeam că, păi, nu e ok. Nu e ok. Și nu din cauza că eu eram foarte alintat. Dar elementarul nu se... Dar de chestia cu afară, da, au fost multe momente care și-am stricat clienții și hai afară să discutăm. Păi, ca să te uite, să te învințe cumva, clar? Ei, da, na. E mai ușor să tai un copac decât să-l sădești, nu? Uite, așa aici, știi, erau, eu asta le povestesc elevilor, cursanților care finisează deja cursurile noastre de tuns, eu le povestesc lor, uite, din momentele astea, cum o persoană poate să-ți taie aripile și să te doboare la pământ, pentru că eu vreo jumătate de ani nu mai am mai pus mâna pe foarfică, lucrând într-un salon de frumusețe, vreo 3 luni de zile am lucrat acolo. Administratoarea de la salonul ăla, uite, nu mi-eșa o frezură, dar nu mi-eșa. Da, nu aveam experiența aia și nu știam la părul ăla, era un păr așa mai arici și nu știam cum să-l modelez așa ca să-mi iasă. Și administratoarea, după ce eu am finisat, a văzut că eu sunt foarte roșu pe față, emoționat. Da, și eu sunt o fire așa mai emotivă. Acum m-am mai călit, știi? Dar atunci eram zero. Și mai ia într-o parte și îmi spune, uite, Constantine, dacă tu vreodată ai să devii frizer, să vii, să-mi spui și am să merg la mănăstire să mă călugăresc. Eu așa m-am dat, lacrimi, am luat foarte că am aruncat-o și am ieșit. Și eu jumătate de an am sunat pe farfică.
Ai înțeles, da? Cum, un om știe cum, cum poate să te înalțe, așa poate să-ți tai aripile. Așa că la vârsta aia care o avem eu, să-ți spun cuvintele astea, era așa, așa na, acasă, nu era din cei mai buni situații și așa na, nu eram bucuros de tot și asta, dar încă să mai spun o chestie asta, ci eram bucuros că nu mi-așa mie frizura aia, nu înțelegeam crâna. Ce ai învățat să tunzi? Ne-a învățat să tunzi, păi la o, niște cursuri, nu era școală, nu era, să zic eu, o academie mai complexă, mai, erau niște cursuri de stat, bine, erau contraplată, dar, na, așa cum se învață de la stat, știi, cum e tot acum de la stat, așa mai... Nu știu, nu pot să spun asta. Nu doresc să-ți spun că e un secret, dar nu știu, asta vine, știi, nu știu, asta vine așa cu ani, cu felul tău de a fi, îți creezi de acolo puțin, de acolo puțin, de acolo puțin. Spun că de undeva m-am inspirat, nu pot, pentru că acum avem Instagram, Facebook, ne uităm ce fac ce, de peste oceane, de peste mări, de peste... ce fac pitihotare la Briceni, toți, dar atunci nu era nimic. Da. Frizie. Păi afacerea... Ai niciodată antreprenor sau nu? Never. Niciodată și eu nici acum. Uite, chiar ieri mi-a dat un cursant întrebarea. Deci, dumneavoastră vă considerați antreprenor? Și zic, nu, eu sunt frizier. Eu nu știu, eu nici până acum nu mă... Adică eu încerc să fiu un lider bun, un lider care să dau exemplu și atât. În primul rând... trezești mai dimineața ca toți, de culcat nu trebuie să te culci mai târziu ca toți, trebuie să ai un regim. În primul rând trebuie să ai disciplină. Trebuie să ai disciplină și să dai un exemplu bun pentru cei care te înconjoară. Și nu doar colectivul, dar și cei din jur. Bun. Bine, bun pentru toți nu poți fi, da? Dar să dai un exemplu frumos, eu cred că noi toți putem. Și aici sunt foarte multe, e număr de acum, am zis, începând cu... uite, noi când am deschis prima filială, ca așa noi să povestim nu de la A la B, dar așa, ca să fie mai, să zic eu, mai interesant. Când am deschis prima filială, eu tundeam, când veneau meșterii, eu deja tundeam și când plecau, eu tot rămâneam stund. Și ziceau, măi, tu ești director, du-te acasă, mergi la soție, la copil. Eu, pe Amelia, pe fetița cea mare, nu am văzut-o practic cum crește. Adică eu acum deja recuperez, noi acum deja, dacă nu-i povestea de seară, înainte de culcare, eu mă simt foarte prost. Adică acum eu recuperez și acum eu înțeleg ce am pierdut și nu pot să zic ce prostie am făcut, că asta era, sunt careva sacrificii care trebuie să le faci. Bun, eu apreciez și scot pălărie în fața antreprenorilor care știu să combine familia, afacerea, prietenii, toți fii armonios și asta. La mine nu s-a primit la început, acum parcă mi-ies. Încerc. Uite, să muncești foarte. Da. Și uite prin lucru continuu eram și un exemplu că băieții veneau și zice, cum așa, cum tu lucrezi? Noi credeam că tu dormi acum, dar tu vii și lucrezi așa dimineață, tu, păi, dar ce, nu sunt om, să zice, trebuie să stau acum prin Dubai, cu cocktailurile în mână, cu nu știu care acolo, așa că și cu nu știu cine, așa că asta e în primul rând un exemplu trebuie să fii pentru cei care înconjoară, că ei se motivează de la asta, ei se motivează. Pentru că ei când văd numai că vii seara și strângi banii și de ce nu ați făcut ce, de ce nu ați făcut ce, nu au niciun respect. Ei văd în tine numai că tu exact. Ești persoana cea care le dă blocul de muncă și atât. Dar nu văd în tine mai mult. Uite, eu ieri, de exemplu, mi-am făcut o colecție cu tunsorile noastre
colecția barbershop-ului nostru, să zic eu. Am chemat careva modele care am considerat noi că lungimea de păr corespunde și să facem colecția cum o vedem noi, tunsorile care le vedem noi. Și la care eu am rugat băieții, vă rog frumos, nu s-a achit chestia asta, că n-au să fie și reclamă pentru voi, dar dacă puteți, după servici, să veniți și să tundeți. Toți. Auzi că noi, bine, eu și am ales care, adică, care am avut plăcerea să-i văd, că pe toți i-am plăcerea să-i văd, dar oricum, după experiența care o are, după fantezia care eu o văd în serviciu și o implementează în tunsori, da? Și am zis că aveți acces toți liber, adică veniți, cine dorește, dar foarte mult mă bucur că nu m-au refuzat. Aia care i-am chemat și chiar au fost și care, să zic eu, s-au oferit binevol, au zis că, uite, și am stat până târziu. Bine, eu am, asta clar că nu am putut așa să ne ducem cu burțile goale acasă, adică am servit câte o beri, câte un pahar de vin, am comandat mâncare, na, trebuie mulțumire, băieți, am stat de vorbă mult și uite, aici iarăși noi ne-am deschis, am mai discutat, am înțeles. Sigur, comunicarea foarte mult contează, adică tu când vii numai și vezi, de ce așa bani puțin mi-ai dus sau de ce așa de prost lucrezi. Ideea unui barbershop vine, bun, eu activând prin frizerii, văzând că nu am comunicarea aia cu clientul, nu mi-o pot permite, clientul, na, un client ca să se deschidă, să mai relaxeze, nu încurc un pahar de vin, un 10 grame de sigur dacă nu la volan și în limita admisibilului, un 10 grame de whisky, da, adică să simți na, așa. Ok, relaxați. Și uite, chestia asta prin frizerii nu o vedeam. Și de tot timp când comunicam cu clientul, trebuia să mă apropie la urechea lui să nu ne audă, pentru că domnițele din prejur, știi așa cu urechea, ce vorbește cu ăstea cu clientul, ce vorbește cu ăstea cu clientul. Și zic, da, mai citiți o carte, mai... ocupați, vorbiți și voi cu clienții voștri, deci ce trebuie să ascult și vorbesc cu clientul meu și am înțeles că uite, noi nu-mi permit într-o frizerie, știi, adică să, și nu-i vorba că într-o frizerie, dar adică, eu vroiam să fac o atmosferă, știi, adică eu vroiam să fie un refugiu, să vie bărbatul, să tundă și să primească, știi, feeling-ul ăla, uite, am venit, am vorbit cu meșteru, am ars un pahar de vin peste cap și m-am dus mai departe să muncesc, știi, uite, chestia asta era pentru mine, sau să citesc o revistă proaspătă dimineață, da, gazeta și ziarul dimineață și să merg să mă tun calitativ. Chestia asta nu prea era și uite că am zis că vreau să deschid, aș vrea o frizerie pentru bărbați. Eu nu știam că se cheamă asta barbershop, spre rușinea mea. Deci că nu eram informat din moment. Eu vreau să deschid o frizerie unde să vii doar bărbați stundă, să comunicăm, na. Adică nu vorbesc acum despre sexism, de că să nu intre femei în frizerie. Nu. Lasă-i intre, doar că o stundim doar bărbați, știi? Desigur că m-a unii mi-a plăcut când vedem și o domnișoară, știi? Acum când intră vreun client cu soția, cu prietena lui și na, așa e îmbrăcată, mai apetisant, să zic așa, mi-e jale de miniștri, știi, ies ca armată, știi, un an de zile nu văd nici o femeie, știi, și tun și de aici, știi, să uiți pe canapea, adică, nu, e plăcut să vezi o femeie, sigur, dar de tuns am zis că tundim doar bărbați. Și uite că m-am inspirat, am fost la un prieten în Franța, chiar am fost la Paris și am intrat într-un magazin de pantofi pentru bărbați. Adică era, uite, cam jumate cât e încăperea dată și era tot doar cu pantofi. Și doar pentru bărbați. Și uite, am intrat și acolo era un nene de vreo 60 de ani cu mustățile așa modelate, cu pălărie și bonjour, monsieur, comment ça va? Hai, asiei-vă, mulțumesc. Știi, și am văzut ce înseamnă atitudinea asta. Dar fii atent ce face domnul ăla. Îmi scoate pantoful. Aici, atenție, îmi scoate pantoful. Eu încă n-am ales nimic. Nu i-am zis că, și na, eram așa, na, îmbrăcat de pe stradă, să-i zic. Eu n-am la costum. Îmi scoate pantoful și începe să mi-i curiți.
Și ai rămas șocat. Bă, nu șocat, eu doar vroiam să-i spun, bro, știi, fratele meu, știi, adică eu am rămas șocat și el zice că, uite, zice, ți ai șlapie aia și ți legi pantofii. Și zic, bă, zic, dar eu îmi curăță mie acum încălțămintea, zic, cât cu trebuie scoase aici, zic, că aici e Louis Vuitton, zic, eu aici, zic, n-am așa bani să trebuie să-mi vând rinichi aici, să-mi las gaj, la care știi, mă, uite, na, 50-60 de euro, plec de pantofi, zic, bă, da, dar prietenul la care am venit eu la Paris mi-a dat niște bani de cheltuială, că na, știa că o duc prost cu banii, că el și mi-a achitat biletul la avion. Acum eu îi sunt, așa o micuță paranteză, acum eu lui îi sunt naș, el mi-e fin, adică uite, așa ne-am unit frumos, pentru că na, așa oamenii nu pot să-i refuzi când te cheamă. Și uite, da, și uite, când am văzut eu atitudinea care o are domnul, desigur mi-am cumpărat o pereche de pantofi, care în ei am jucat și nunta mea, adică, îți spun, e așa frumos tot legat, toată chestia asta, că eu înțeleg, știi, parcă pot scrie o carte. Azi că 5 grame de whisky servești? Mă întreabă. Și whisky torni, zic, cu moldovanul, zic, turiști, să rămâi fără sticlă, zic, tu nu știi peste cine ai dat aici, eu am lucrat la Piața Centrală, tu nu uita, băieți. Și uite că i-am înțeles că cât e de frumos să-i oferi unui om o atitudine și o atmosferă, pe lângă produs care tu-l vinzi, cât să vindem noi toți putem, cumpără, că e bun, la noi tot ce e bun, hai, cumpără, dar cum îl vinzi și atitudinea care și cum îl împachetezi, uite, împachetarea asta a produsului contează foarte mult și eu cred că asta contează. Astăzi contează. Foarte mult contează, foarte mult, și eu cred că din tot timpul a contat și asta e tot și asta e cheia succesului, știi, cum împachetezi produsul și atitudinea care o ai tu față de client, pentru că, știi, prin ce deosebesc chiar și restaurantele astea care au prețuri destul de expensive, cum e pus tot, poate mâncarea e aceea care o mănânci tu și la o cantină, da? Dar uite cum e modelat tot în farfurii, cum e, știi, parcă zici că e o artă acolo. Și clar că deja când vezi ce e acolo la urmă, înțelegi pentru ce e nota de plată, înțelegi pentru ce e achistul. Și uite, asta m-a inspirat pe mine foarte mult ca să deschid deja, zic, uite, trebuie asta să oferim noi pentru bărbații din Republica Moldova. Zic, asta noi o merităm. Te-ai informat. Da. Da. Vorbeam cu o doamnă. E o greșeală. Vorbeam cu o doamnă. Uite, eu știi așa ca un cânișor pe lângă un câine mare, știi, mă apropiat și zic, doamnă, spuneți-vă frumos, uite, vreau să deschid o afacere micuță, o frizerie pentru bărbați. De ce înseamnă asta, frizerie pentru bărbați? Spune-o să vină, o să servească o cafea calitativă, o frizură calitativă, o să citească ziarul. Adică tu vrei să deschizi o frizerie pentru homosexual? Eu zic, adică pentru homosexual. Zic, dar chiar s-o deschid pentru homosexual, care ar fi problema? Zic, nu văd în asta problemă, zic, chiar să fie, da, hai să presupunem. Zic, dar aici nu e pentru homosexual, o să vrea să vină un gay, lasă-l să vină, adică nu e problemă. Zic, dar noi nu punem, știi, afară un afiș că nu se poate cuiva să intre, da? Zic, mă, Constantin, tu știi ce înseamnă afaceri în Republica Moldova? Zic, ce înseamnă, doamnă, ce înseamnă? Zic, spuneți-mi, ce înseamnă, că nu știu. Zic, păi asta e... Inspecția sanitară, asta e inspectoratul fiscal, asta sunt pompierii, asta sunt poliția economică, asta e, tu știi câte impozitele, asta tu știi ce înseamnă asta. Eu zic, doamne ferește, doamne ferește, eu n-am știut. Și am crezut mai că stunzi și gata. Băi, băieți, caută-ți de treabă, ieși tu unde stai și nu căuta pe naiba. Și totuși... Și iarăși puțin m-am iarăși cum și doamna, știi, că n-ai să fii niciodată frizier, știi, cu mănăstirea. Și m-am stopat puțin. Dar știi, ea când vinea la frizerie, că eram lucram într-o frizerie și auzeam, știi, ce mai vorbește și ea, și îmi spune chiar că soțul meu a zis că sunt un restaurant, soțul meu a zis că sunt un hotel, soțul meu s-a afiliat cu acela, cu acelalt, e deja mai sus, politic, chestii, trestii. Și eu zic, stai, Oleac, zic, adică tu mie îmi ziceai că în Moldova e rău să deschizi ceva, dar tu deschizi la tot colțul, restaurante, hotele, agenții de turism,
zic, stai puțin, nu se leagă ceva. Și atunci am înțeles că doamna nu mi-a zis așa dintr-un gând bun. Bun, ea nu ca văzut în mine probabil o concurență, pentru că ce concurență pot să fiu eu ei, cât mai mult că nișile noastre nu se intersectează, da? Dar... Na, nu avea, cred că, cunoștințele de a încuraja o persoană, cum și doamna de la salon, da? În loc să încurajeze și să zică, măi, just do it, fă-o și gata. Unde ai luat banii? Asta e întrebare care... încetul, step by step. La mine taică-mi o să ierte, i-a zis că dacă te bagi în credit e gata, să duci să sapă groapa. Slavă Domnului, credit nu mi-am luat. Încetul am tunzând, iarăși banii noi aruncam în vânt, strângeam, puneam deoparte. Eu deja nu mai tundeam în frizerie, eu de la frizerie am trecut la chirie. Adică închiream, mi-am deschis un butic micuț, să zic eu, așa, erau cât 10 metri pătrați, adică micuț. Acolo mi-am pus un cooler din ăsta cu apă, un aparat cu cafea, adică eu acolo deja am început să implementez cei ce am văzut eu, nu în barbershop-urile din Paris, că acolo nici nu prea le-am văzut, dar nu ce am văzut eu în buticul ăla cu pantofi, acolo era inima mea, acolo au rămas și na, exemplul cel mai bun e acolo. Și... clienții veneau, am ridicat chiar și prețurile și am înțeles că dacă nu trebuie să fii fric să ridici prețurile, că de când prețurile câteodată din contra că îți aduci mai mulți clienți și nu trebuie să fii frică. Și uite așa, da, înseamnă că el e bun, știi? Poate el nu e bun, dar dacă e scump, e bun, știi? Adică e bun, eu țin nonsens în chestia asta, dar bun, dacă el și vine și vede că tu îi oferi, adică de aici tot, atunci e frumos. Și uite că încet cu încet, uite, strângeam. Am cumpărat un fotoliu, am cumpărat o ramă de asta cu oglindă, tunzând clienții, comunicarea asta iarăși. Domnule, dumneavoastră, ce vă ocupați? Păi eu fac naveta Germania, Chișinău, Moldova, dar în fiecare săptămânal. Ok, puteți mă ajutați, vă rog frumos. Cu ce vă să te ajut? Să-mi aduceți, vă rog frumos, două fotolii. Hai că ți le aduc. Dă-mi site-ul și le comand și ți le aduc. Vă rog frumos. Dacă era prețul în Moldova la 500 de euro la fotoliul ăla, domnul mi-l aduce cu 200 tot cu livrare. Știi, adică, iarăși, o economie... Adică ta de a comunica cu oameni? Da, asta e. Pentru că, foarte mult. De la o etapă la altă. Foarte mult. Și uite, oamenii faci tot. Da. Știi, poate nu trebuie să spun asta, pentru că o să fiu iarăși un anti-exemplu. Dacă o să vreți, o să tăiați chestia asta, dar știi de unde am luat eu primii bani pentru instrumentele mele care m-am dus la curs? Chestia asta o zic nu cu exemplu, dar cu rușine, dar vreau să o zic. Fratele mamei a fost la Cernobâl, la avarie de la Cernobâl, da? Și avea o pensie destul de ok pentru sat. Și uite că el i-a zis mamei, unde ține banii? Dar să începi să înțelegi ce duc eu discuția asta. Și eu m-am dus prost la creier fiind, m-am dus și bun, să zic eu ce mă scuză pe mine acum, că eu n-am luat mai mult cu un leu decât îmi trebuia. Eu am luat fix în fix cât am fost la magazin și mi-a zis că cât trebuie să achit pentru instrumentele care am nevoie să fiu frizieră. Asta noi acum ne întoarcem în timpul cursului, că la curs trebuia instrumente să am. Și uite că am luat fix în fix. Uite, da, trecut vreo săptămână, el a venit. Da, ce poți simți când furi? Nimic frumos și nimic bun. Na, simți că ești mai prost decât te credeai. Și decât ești. El a venit, știi, cu falcă în cerul în pământ, știi, se uită la mine și zici că tu sau mama ta? Zic eu. Să nu mai faci așa. Zic, nu mai fac așa. Dar eu foarte tare mă bucur că cosmosul mi-a dat cum să mi curăț greșeala dată, că ultimii 4 ani din viața fratelui mamei, eu am o grijă de el. Adică el paralizat și...
Da. Și ai reușit să... Da, aici m-am curățat. Știi, adică, pentru că era, na, stătea. Nu era o piatră mare, chiar m-a iertat deodată. Ia lăs că să nu mai faci așa, știi, adică... Nimic, e, da, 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 da. Dar, clar că nu m-a laudat. Dar, știi, dar oricum, pentru că și ca ce stătea pe inimă. Nu ți-a stat să mă bătaie? Nu, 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 nu. El era foarte bun. Și... și uite că, având grijă de el, ducându-l pe la spitale, făcându-i igiena personală, dați-mi înțelegi că un om care stă la pat nu e chiar așa de ușor, știi? Și uite prin chestia asta și înainte de moarte el încă casa mi-a lăsat-o, care am vândut-o și iarăși am investit în reparație de la prim barbershop. Adică e... Da, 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 da. Da, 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 da. Eu tot, știi, mă uit, știi, și rămân șocat. Mai departe, după ce am deschis, uite, am colecționat eu, maică mi-a ținut minte că aduceam la balcon scaune, rame cu oglinzi, zic, ce-ți trebuiește, măi, Ferrari asta, ce-ți trebuiește, zic, taci, mamă, zic, ca să trăim și noi ca oameni, zic, taci, zic, o să fii tot bine și noi, zic, ai să vezi ca să trăim, știi, și uite așa, încet cu încet, am adunat, pe urmă, casa unchiului, care îți spun că na, am vândut-o cu 2000 de euro. Stelele sau ai? Da, planetele tot. Da, și planetele. Da, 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 da. Ca să te ajute pe tine cumva să da, te miști. Da, da. Să te miști. Da, a doua filială a fost în sector pentru că am vrut să acapăr centru, adică centru, prima filială, centru, știi, punctul de întâlniri la toți. Apoi am zis că, uite, vreau să cei de la Ciocana și Râșcani cumva să fie mai aproape și uite că am deschis în sector Râșcani, care zic, uite, centru, botanica centru, Râșcani e Râșcani Ciocana, să fie așa. Și după asta, na, și a treia, și a patra. Da, și academia. Da, și... Ce ai deschis această academie? Academia iarăși a fost să nu merg pe anti-exemplu care l-am învățat eu. Noi am fost 21 de cursanți. Știi cum era la noi? Până profesorul explica primului cum stundă, a doilea s-a apucat de tuns și restul 19 deja erau fără păr în cap. Da, la mine a fost un prieten, l-am tuns, s-a dus săracul, a venit cumva un păr bogat și s-a dus acolo chel de la mine și a transmis la toți prietenii, zice, băi, nebunul ăsta, nu vă duceți că el nu are tactul de atunde, el nu înțelege că eu îi spun numai un puțin, el a pus mașina în cap și m-a lăsat fără păr în cap și gata. Și profesorii cei tot nu reușesc, nu reușeau, așa era sistema, așa și este sistema. Noi, eu nu acuz profesori, dar sistema în sine, pentru că mai mulți oameni, mai mulți bani. Asta e, știi? Și de n-am mai pune mai scump, puțin, dar fac cu 5 oameni ca să fac carte. Ceea ce fac, uite, și eu cu... Asta a fost una din detalii. Da. Da, asta inclusiv pentru că tot timpul tu ai de unde alege, vezi băieții talentați, ai mai dat niște skill-uri suplimentare, da, și welcome in our family. Cam așa e. Dar îți spun, zic, cu academia a fost mai mult pentru a mă împărți cu cunoștințele care deja le-am acaparat, să zic eu, da? Care le-am luat. Și parcă îmi reușește. Deja avem 4 ani pe piață cu academia, cu barbershop 5. Lunar cam avem la 70 cursanți. 70? Nu 70. 7-10. 7-10. Da, dar ideea știi care? Eu dacă să fac 70 de cursanți, eu să mă transform în sistemă.
Asta e ideea. Adică eu pot să fac, eu pot să fac 70. Bine, noi la noi chiar trebuie să pui ori niște prețuri foarte low, low ca să ai 70, dar nu e normal. Ca să da, la noi maxim sunt 3 în grup. 3? Dacă grupa mea mare au plecat ăștia 3, au venit alții 3 în aceeași zi, da? Dar nu-i mai mult de 3. Pentru că am înțeles că eu am făcut și cu 7 oameni, și cu 10 oameni am făcut, și cu 12 oameni am făcut cursul și am înțeles că cunoștințele cel mai bine se absorb la 3 persoane. Adică când sunt 3, eu reușesc. Eu și cu 3 câteodată nu tot timpul reușesc. Constantin, aici ce fac? Dar Constantin, acolo ce fac? Hai pe rând, știi? Dar ce să mai vorbim noi de 21 cum am învățat eu? Ei, fizic nu reușești să te asta. Și de fapt tu mai contribui. Eu foarte tare mă bucur dacă îmi reușește, adică eu asta nu pot să o spun. Chiar mai așa, mai în vogă, mai solicitat, E destul de întrebat, acum e un trend. Iarăși, cum uite, știi, s-au pornit cu burgerele, cu tatuajele, cu barbershop-urile, știi, acum s-au pornit ca un trend, știi? Dacă cu chestia asta. Am vrut să fii avocat. Da, asta am vrut să zic, da. Acum, uite, vin băieți 16-17 ani care zici că, uite, mama mi-a dat acordul ca eu să fiu barbier. Că, na, mai vine și îl mai întreb, zic că, băi, da, tu nu ești la școală. Deci că nu, mama mi-a dat numărul de telefon a mamei, sunați-o, întrebați, eu vreau să fiu barbier. Și mă bucură chestia asta, știi că, uite, la 16 ani, un tânăr deja știe ce vrea, pentru că e foarte greu să te găsești pe tine însuți. Și eu iarăși foarte tare mă bucur că eu m-am găsit pe mine, dar eu am prieteni care sunt trecuți, de 35-40 de ani și încă nu s-au găsit pe ei. Și e greu să trezești dimineața și să mergi la lucru pentru că trebuie să faci bani. Și nu vorbesc acum doar de antreprenoriat. Când ne-am născut noi toți să fim businessmani, lideri și nu știu ce acolo, cu milioane și cu conturi în Elveția. Nu. Eu n-am conturi în Elveția. Faza e că să faci ceea ce iubești să faci și nu contează că lucrezi pentru cineva, că lucrezi pentru tine, clar că mi-ai plăcut cumva, aici ești mai liniștit că lucrezi pentru tine însuți, dar mulți confundă și greșesc pentru că cred că dacă lucrezi pentru tine, tu dormi cât vrei, faci ce vrei, când vrei, știi? Muncești mai mult, pentru că chiar la mine băieți, eu îi văd și îmi zic, a fost și ideea că băieți care deja au o experiență foarte mare, adică practic la deschidere, și eu îi zic, uitați-vă, eu sunt gata să vă las la fiecare câte o filială și eu în genere să mă dau în umbră, eu doar am să fiu lisnic și gata. Dar însuși administratorii o să fiți voi și voi să aveți cot parte din afacere, adică nu o să aveți deja procent din tuns, dar o să aveți din afacere, da, procent. Zic, numai, hai, zic eu, na, jumătate de an vorbim, scriem, comunicăm, ne gândim, analizăm, experimentăm. Zic, cu astea nu. Zic, eu vreau seara să mă duc acasă, eu nu vreau ca tine să fiu cu părsuri, să umblu și să... Deci noi te vedem pe tine cum, na, tu ești obosit. Zic, tu vii la lucru la orele 9 și tu câteodată ești obosit. Zic, păi, na, zic, așa a fost, fii, că, na, ieri ori m-am culcat mai târziu, ori am muncit până mai târziu, ori am gândit mai mult decât trebuie. Știi? Și, na, la propunerea mea au refuzat toți. Și am vorbit cu aproape cu 10 persoane din tot colectivul. Zic, eu vă dau afacere, măi. Zic, eu îmi iau așa, na. O sumă care mi-o dai lunar, care eu s-o cot, că na, mi-ajunge mie pentru asta. Zic, dar ce este cel mai dificil aici? Vocarea. Eu cred că nu, știu, eu cred că deja când începi... Managementul oamenilor. Da, nu. Știi, când iubești ceea ce faci, nu știu, nu poți spui că nimic complicat, pentru că eu dar nu poți spui nimic că e ușor în același timp. Eu la compartimentul cadre nu întâmpin dificultăți. Sincer, eu foarte tare mă bucur pentru că eu aud alți antreprenori din Horeca, de exemplu, care îmi spun că noi tot timpul schimbăm bucătarii, noi tot timpul schimbăm angajații, nu știu ce acolo pleacă, se duc. Și eu mai tare, sincer, spun, văd problema în antreprenori, decât în angajați.
primul rând mă strădui să nu ajungem la el. Asta în primul rând. Eu mă strădui pe conflicte, depinde și ce înțelegi prin conflict. Este conflict, de exemplu, dacă poți, dar asta nu e conflict. Asta vine meșterul și îmi spune: "Eu vreau un procentaj mai mare." Atunci comunici cu el. Adică toate chestiile astea merg prin comunicare, prin discuții, prin asta. Treci, te rog, în cameră și ești, mă aștepți acolo. Tu farfi și liniile adus? Da. Toate conflictele astea, adică trebuie soluționate. Una trebuie să înțelegi că fără meșteri, fără angajați, tu rămâi doar cu numele. Și gata. Și trebuie tu dar atunci să, na, tu ai să ai stuns, tu ai să speli și să faci curățenie, da? Tu ai să faci tot. Tu ai să faci contabilitate și na, îți rămâne numele, dar da, pierzi tot. Pierzi tot absolut. Francize. Da. Da, este frumos, este bine, neapărat cei care deja își creează un concept, o gândire și uite că deja vor să iasă la alt nivel, neapărat trebuie să se apuce. Se apuce. Clar că trebuie foarte bine tot destructurat. Franciză, ce înseamnă franciză? Tu vinzi ideea ta și trebuie desigur să te implici în toată chestia dată și să, na, să afacerea, succesul persoanei date e succesul tău. Trebuie în primul rând să ai o echipă. Designer grafic, un programator, tu ca manager trebuie să gestionezi toate momentele date și să-i oferi persoanei ceea ce ai vrea să-ți oferi și ție, pentru că na, persoana, adică îți cumpără franciza și tu ai careva secrete sau nu, te împarți până la urmă și uite, dacă ești deschis la toate momentele date și ai făcut tot ok, atunci deja dacă te vrea cineva, te vrea cineva să te cumpere, atunci brandul, numele tău, atunci dă-i foială. În cazul meu, am încercat cu Iașu, a început tot așa frumos, cum și în dragoste. Începe frumos, dar cu entuziasm, dar în tot timp se termină frumos. Cu Iașu la mine a fost un fail. Nu pot să spun că regret, nu regret de nimic, pentru că e o lecție, măi. E o lecție care o învăț și deja pe viitor am să știu că nu trebuie de mers pe prietenie, dar trebuie de mers pe contract. Unde să fie scris, stipulat, obligațiunile mele, pentru că persoana A vine la mine și îmi spune că uite, tu ai greșit, eu îi spun, dar tu nu mi-ai citat mie, dar tu nu te-ai implicat, dar tu nu m-ai motivat și se încep, știi, doi cânișori să latre unul la altul și care din ei e mai bun și mai fost niciunul. Pentru că amândoi se asta. Păi la drept vorbind, na, nu s-a făcut, hai să-i spun așa, uite, eu nu iubesc niciodată să dau vina, știi cum spunea Shakespeare, vina care o port e a noastră toată. Ambii suntem vinoveți și gata. Adică să spun că acum că uite că el mie nu mi-a achitat franciza, da? Pot spun. Dar sigur că și persoana dată o spun, dar poate tu ai venit prea rar, vineai la Iași și îți făceai obligațiunile tale și eu, na, trebuia să muncesc mai mult, eu credeam că franciza e numai, eu stau pe șezlong la mare, cu cocktailul în mână și să vii cineva și să-mi dai mur în gură. Eu, na, iarăși o să-i spun că, uite, să-i zic contra, că trebuie și tu să muncești, nu numai mur în gură, că, na, iarăși, o să, cuvânt la cuvânt, și asta. Într-un cuvânt care toată situația asta o să o descrie, fail. Și gata. Adică e, dar e o lecție învățată. Și greșeala că nu ați făcut un contract? Pe greșeala, cu multe greșeli au fost făcute. Nu poți spune că a fost doar o greșeală. Începând de la contract, obligațiuni, puțină comunicare a fost. Știu, ca și în familie, ca și în... Dar pentru că e iarăși o conexiune între doi oameni. Da? Puțină comunicare, reproșuri, și reproșurile nu erau în față, dar reproșurile erau aici. Și uite asta, asta duce... Păi nu poți spui că un conflict. Nu poți spui că un conflict. Așa e o chestie de... Na, eu mi-apăr drepturile mele.
persoană încearcă să șapere într-o oarecare măsură interesele lui, nu drepturile lui, dar interesele lui. Și uite că... Nu, asta te motivează. Eu m-am oprit când doamna și mi-a zis că sunt tont. Eu m-am oprit când doamna a zis că sunt tichet barbershop. Nu. Asta e iarăși. Bun, cum am mai zis, nu trebuie să ai așa motivații ca să-ți dăiești așa un imbold în fund. Dar, asta se treacă pandemia. O să fim acum, sper că toți vaccinați, o să fim toți cipați și o să ne apucăm de treabă, o să ne apucăm de treabă și pandemia. Următorul... Pandemia, afacerea sau... Pandemia. Știi prin ce mi-a afectat-o? Acelea două luni care nu le-am lucrat, când a fost lockdown-ul ăla total, da, a fost, dar iarăși, când ești om printre oameni, ți-e ușor să lucrezi. În primul rând, persoanele de la care eu închiriez m-au scutit de chirie totală. Toate filialele. Toate. Adică ce să mai spun despre oamenii ăștia? Adică oamenii ăștia merită ce mi-e frumos în viața asta. Adică, iarăși... Da, adică eu le-am spus și nu i-am sunat să le spun. Adică cu gândul că m-a crescut la chit 50%. Adică nici nu le-am spus eu. Adică am spus, bă, tu nu lucrezi. Cum așa tu poți mie să-mi dai bani dacă tu nu faci bani? A, ce oameni. Apoi mai vrei ceva greu să spui despre așa, nici limba nu se întoarce. Așa că uite cum a fost cu pandemia. Pandemia mi-a afectat băieții. Eu printr-o posibilitate, prin măsura posibilităților, le-am dat, să zic eu, niște bani de cheltuială, care am zis, o să puteți, o să mi-i întoarceți. Bine, și nu am dat, hai să recunosc și eu, nu am dat la toți câte 1000 de euro, băieții care știu că locuiesc cu părinții, o duc bine, ok, acolo nu m-am implicat. Băieții care au familie, închiriază, acolo m-am implicat. Zero. Da, eu... Cum poți să pui bani în joc? Săriști cu ea? Păi... să analizez, adică eu nu cred că este vreo persoană care e gata să spună bani ca să-și ia rămas bun de ei. Nu știu, la întrebarea asta, adică eu... Care le contează? Da, contează, cum să nu contează? Și nu din cauza că-s greșit. Hai și faci cu banii, du-și ajută. Și gata, du-și ajută la oameni care au nevoie de înși, dar nu mergi prin cazinouri sau prin nu știu pe unii, sau vrei o să deschid restaurant, dar eu n-am bucătar și n-am chelner și habar n-am ce înseamnă horeca și ce înseamnă deservirea, da? Și am văzut pe Pinterest un design și eu vreau așa să deschid și am investit 20.000 de euro și dar de ce nu mie nu mi-a mers, de ce Moldova așa de greu de trăit și de-aia că nu găsesc meșteri, nu găsesc bucătari, nu găsesc chelneri. Na, doar că tu n-ai idee de chestia asta și tu ca managerul nostru. Adică asta e prostie. Eu nu risc. Cu tot ce eu risc, am riscat din start pentru că am fost primul. Nu a mai fost nimeni. După mine s-au deschis și asta nu, că e lipsă de modestie din partea mea acum, dar asta e realitatea. Și eu am riscat. Putea să meargă, putea să nu meargă, putea să fie cum doamna a zis, să gândească lumea că e o frizerie pentru... Na. Homosexual. Da. Și da, uite că s-a pornit. Și acum când vezi un bărbat cu barba îngrijită, cu un styling normal, nu te gândești că e homosexual, te gândești că e un bărbat îngrijit. Și asta și mă face pe mine să înțeleg că eu am făcut ce trebuia să fac și eu am fost acolo unde eu trebuie să fiu și am făcut ce trebuie să fac. Așa că eu am riscat și risc, dar ca să dau, ca să nu, să zic eu, să nu am, da, întoarcere feedback-ul, nu, zero. Tendința e simplă. Ele au fost și o să fie. Au fost Elvis Presley, Beatles, acum toți sunt Peaky Blinders cu părțile rase, partea de top mai lungă. Contează să ai un tons îngrijit, să ai coafură îngrijită, contează să
porți coafură, cei care cine te reprezintă. Dar să mergi după tendințe, după... Dar okay. Cum vă inspirați? Noi, cum, de unde ne inspirăm? Bună întrebare, de unde ne inspirăm noi? Bine, este o, hai să zic eu așa, o modă italiană, franțuzească, da, cum de haine, fix așa și cu conceptul de moda tunsorilor, să zic eu. Dar iarăși, asta e pentru a... pentru a face o colecție. Uite, ai să vezi pe Facebook, noi spunem de grabă colecția care am făcut-o noi ieri, ai să vezi cum vedem noi tunsorile. Nu ai să vezi pe stradă așa, așa tunsori, pentru că astea sunt tunsorile care noi le avem aici. Noi nu le avem să le fac la socrul, prieteni, la nu știu cui, da? Adică sunt niște așa mai avangardiste, non-conformiste, da? Tunsori. Dar tunsoarea de zi de zi e aceea care tu ți-o oglindă și e ok, ți-o îngrijești și poți porți și păr în, da, strâns, legat, da? Să fie păr mare. Dar dacă el e îngrijit, poartă. Dar dacă sembli cu un păr gras nespălat, păi mergi mai ești tundi cu scurt și ai dat cum na, economii de șampon faci, cu zero te-ai tuns și gata. Și aia e frezura care te reprezintă pe tine. Dar desigur că noi la client în primul rând propunem viziunea care noi o avem. Și iarăși, nu o viziune foarte avangardă, da? Avangardistă. Dar o viziune care noi o vedem că i-ar sta lui după forma feței, după look-ul lui care a venit, stilul de îmbrăcăminte. Și uite aici, discutăm cu persoana. Nu insistăm. Noi dăm părerea. Dacă persoana îi spune, uite, tot de mă mai scurt. Și asta e, Dreana, asta e 95%. Uh-huh. Oh, dar poate trebuie încă 3 emisiuni, nu emisiuni, dar 3 emisiuni, ca, bine, și nu o să fie frumos să, pentru că știi cum, tot ce se întâmplă în barbershop, rămâne în barbershop. Și nu o să fie frumos să spun istoriile, dar crede-mă că bărbații și foarte mulți vorbesc mai mult ca femeile. Și se deschid mai mult ca femeile. Adică dacă spune că femeia dimineața până seara n-a, este stereotipul ăsta că nu mai taci gura, știi? Nu. Orice persoană iubește să vorbească. Și asta e și normal să vorbească. Asta nu înseamnă că, păi, dacă staci, mai bine vorbește, nu? E interesant să discuți cu o persoană, să afli lucruri noi, decât stai și știuți unul altul. Și na, noi ne-am admirat ochii unul altuia. Dar nu știi, na, momente din viața fiecăruia. Asta deja e prostie. Povești sunt și clienții vorbesc, trebuie doar să-i deschizi, trebuie să-i găsești, știi, cheie, cei care, dacă l-ai făcut să deschidă, gata. El îți povestește lucruri care tu deja îi spui, eu trebuie să știu, știi, trebuie să-ți cunosc. Câteodată sunt momente de genul că deja nu mai vrei să... adică nu că nu mai vrei, dar crezi că, nu știu, trebuie chestia asta, trebuie să o cunosc sau nu. Dar iarăși, dacă clientul a vrut să-ți spună, înseamnă ce l-a simțit în moment că tu ești omul acela care trebuie să audă povestea dată. Și gata, și asta e ceva frumos și ceva normal. Cum vii cu o noutate? Da. Te lansezi în vinificație? Asta e prea frumos spus și prea, știi, așa, pam, pompos. Dar e frumos, dar ce tot ce e frumos îmi place mie, așa că și vinul pe lângă e frumos, el e și gustos, așa că nu regret de nimic. Cum să... Eu sunt iubitor de vin. Și am zis că ce ar fi dacă aș servi clientul nostru cu o sticlă de vin bun, calitativ, unde să fie logo-ul nostru și să-i dau, știi, din mână în mână și să zic, eu îți mulțumesc pentru că ești clientul nostru. Și zic, uite, ar fi frumos chestia asta. Iarăși, ăla mi-a șters pantofii, eu am să-i dau o sticlă de vin. Adică, iarăși, să fie o conexiune. Bine, noi ne străduim să fidelizăm clienții, pentru că la compartimentul de fidelizare, iarăși, contează foarte mult. Diferite promoții clientului oferim, diferite carduri de loialitate, momente de date, iarăși, nu trebuie să trecute cu vederea, pentru că clientul nu e necesar și nu e de ajuns doar că l-ai făcut, trebuie să-l păstrezi.
Și asta deja aici trebuie să lucrez. Nu așa, că aici eu tot bine. Tot bine și în alte barbershop-uri. Tot bine și prin frizerii. Unii prețuri în jumate. Cine a zis că prin frizerie unii prețuri în jumate ca la noi? Bun, nu-ți dă cafea. Dar iarăși, treci cumva o piste așa scârbă că să nu bei cafea. S-a dus și o băută de la benzinărie, da? Așa că... trebuie să motivezi clientul ca el să vină la tine, ca el să simtă conectat de locul ăla unde e asta. Și uite prin vin, cred că să-l conectăm încă mai tare. Și uite că am făcut un parteneriat cu o vinărie din capitală, o vinărie de top, și uite mi-au permis ca pe butelii lor să fie logotipul. Am făcut și un vin, să zic eu, personal, acum o să fie lansat foarte curând, unde o să spunem, o să vedeți stickerile, adică acum am doar sticlele propriu zise, dar o să fie ceva frumos. Hai să vedem ce mă gândesc eu, e una, dar planurile mele e să fim sănătoși cu toții, să trecem de pandemia asta și să o scoatem în capăt. Și deja după asta, eu mi-am făcut, știi, eu pe data de 30-31 decembrie am așa o tradiție în planner să-mi scriu unde aș vrea să călătoresc anul care vine, da? Și uite, am scris acolo Georgia, Armenia, vreau așa părțile astea Caucazului, mai mult să le văd. Și cu pandemia asta, eu zic, gata, alegeam biletele, am făcut traiectorile, cum să merg, cum să... Asta. Și cu pandemia asta am înțeles că X, știi? Așa că acum să vorbesc despre careva planuri, vreau, desigur vreau să mai extind, vreau cu școala să mai creștem, poate mai deschid încă o școală mai mare, poate mai deschid o filială în centrul capitalei, pe Ștefan cel Mare, da, lângă guvern sau lângă parlament. Eu, în primul rând, acum mă strădui să mențin la calitate tot ce am creat deja. Bun, nu pot să mă laud că am creat nu știu ce acolo, cum cineva îmi spune, știi, că ați creat un imperiu. Ce imperiu, măi? Imperiu roman? Care imperiu? Așa că eu mă bucur, na, că primesc așa cuvinte frumoase și laude, dar datoria mea e să mențin tot acum, să motivez clienții, să motivez meșterii, pentru că fără clienți tu nu ai meșteri, fără meșteri tu nu ai clienți. Noi toți suntem conectați, unul față de celălalt. Vine cu un mesaj pentru... Una vreau să spun, e o frază care e cunoscută, mai bine să regreți că nu ți s-a primit decât să regreți că nu ai încercat. Adică tot timpul să încercăm, nu o să primească, asta a fost lecția. În tot e o lecție și lecția asta, știi, ai călcat pe greblă, te-ai lovit, ai înțeles că doare. Dar dacă nu știi că doare, na, nu știi cum e, scalci pe greblă. E bine, știi cum spun, că evreii o ocolesc, dar na, poți să o ocolești, dar e interesant când calci pe dânsă, știi că deja că nu mai trebuie să calci, că doare. Fix așa și aici, adică nu trebuie să te oprești niciodată, trebuie să-i dai, să-i dai, să-i dai, să-i dai, să ai un regim, să ai o disciplină. Asta e foarte și foarte mult contează printr-un un bărbat. Bun, nu întrebăm acum în cum trebuie să fie un bărbat, cum trebuie să fie o femeie, pentru că nimeni nu trebuie să fie așa cum vrea el, trebuie să fie și gata. Dar în viziunea mea, un bărbat trebuie să fie un bărbat cu disciplină. Și atât. Da. Milionar în euro, încerc să mă văd. Știi cum era în... Ai viziuni de acest gen sau nu? Nu. Nu, eu vin cu bicicleta la lucru, adică eu n-am viziune. Eu am viziune să păstrez tot, să păstrez și să-i ofer familiei mele un trai decent. Eu deja să-mi asigur iarăși familia, pentru că mie personal, na, cât îți trebuiești la un om ca să duc în spate, că vorba bătrânilor, cu tine nu e nimic. Așa că, eu mă strădui să fac un trai decent familiei mele, copiilor mei, da, și iarăși.
și iarăși, fără din a ieși din careva limite, da? Adică că deja unibanul, degeaba spun, știi, unibanul acolo e dracu. Trebuie să te ții, știi, în mâini și să înțelegi că mai au nevoie și alții de bani, mai trebuie să faci o chestie de caritate, mai trebuie să ajuți. Apropo, am observat că ești foarte... Păi am plecat peste hotare, în Briceni. Nu. Nu, da, am fost, am tuns, am ajutat, am ascultat. Pentru că, nu știu, pentru că am fost și eu așa. Nu știu. Adică e chestia dată, e, na, ajut, pot să ajut, îmi permit și dacă îmi permit, știi, vorbeam cu o persoană și zic, uite, zic, pentru ce trebuie să Ruslan Cojucaru? Și zic, măi Ruslane, pentru ce trebuie să omului ața bani? Ia-mi zi într-un ei. Zic, tu om înțelept, zic eu de la coada văcii, zic spune într-un mie, zic, pentru ce trebuie să omului bani ața? Și zic, chiar în chipul, zic, cu cât mai mult bani tu ai să ai, cu atât mai multul lume tu ai să poți ajuți. Da, am înțeles ce e. Așa că asta încerc să fac. Asta încerc să fac, știi, nu trebuie să te oprești de muncă, pentru că munca, na, vorba ce, îl slavește pe om, dar nu trebuie să uităm de cei care duc mai prost ca noi. Și na, eu clar că aș putea mai mult să fac, clar că aș putea, dar na, ajut și eu cât pot. Știu că mai am de lucrat, știu că trebuie mai mult timp să acord și familie și persoanelor care au nevoie de mine și na, și care mă duc mai greu, na, som și eu, am și eu ale mele probleme, am și eu ale mele defecte, minusuri, plusuri și tot așa mai departe. Dar în măsura posibilităților, când știu că e o problemă, încerc să ajut, încerc să mă gândesc la dânsa și na, analizându-o, văzând că au nevoie, pentru că sunt și multe fake-uri, să zic eu, da, persoane, gen, pentru că odată ce ajuți, deja încep să scrie multe persoane, ajută-mă. Și acum Facebook, ăsta și mintea omului nu prea se sincronizează la mulți oameni, știi, și intri pe profil și o vezi așa, că stă cu bărbatul ei, așa, știi, cu un lanț așa de aur la gât și zic, Doamne, Ian, că să ajuți copiii cei care spui tu mie că nu aveți pentru pampersuri și pentru toate chestii, zic, de ce ați vindeți aur cel la gât și ați zis că cumpărați jumătate de metru de pampersuri. Bun, eu nu știu semnificația la nota de plată, dar am să încerc să spun din ce am înțeles, cum înțeleg eu nota de plată. Sacrificii, jertfele, da, care le-am ăsta. Da, lecții învățate. Lecții învățate zi de zi sunt lecții care le învăț și care le încerc să le înțeleg și cea mai mare, cum le spun și eu cursanților, ai greșit? Bucur-te că ai greșit, pentru că eu te corectez. Bun, viața te corectează, nu contează cine te corectează, mama, prietenii, dar ești corectat. E mai rău când nu te corectezi sau când nu ți înțelegi lecția sau când nu ai învățat. Ai calcat pe greblă și tot mai departe pe dânsa calci. Nota mea de plată, inițial, când am deschis afacerea, a fost, ți-am mai zis cu Amelia, cu fata, fetița, că nu am văzut-o, să zic eu așa, nu am petrecut cu ea atât timp cât i-ar fi avut nevoie. Bine, asta a fost așa, cam până la vârsta de 3 anișori jumate, 4. Acum, iar na, 5 anișori, eu mă strădui cât mai mult să stau cu ea și să-i acord toată atenția din lume. Desigur că familia a avut de suferit din toată chestia asta, dar, da, na, orice jertfă are și vârful. Eu, icebergului, eu mă bucur că acum mi-a reușit să deleghez toată afacerea și am înțeles că trebuie să deleghez. Nu poți tu să fii robul la afacerea ta, pentru că deja nu e afacere, dar e un chin. E un chin. Care, nu, na, du-te mai bine și în cazul meu, du-și tu unde, dacă vorbim de frizerie, du-te și tu unde, pentru cineva sau la chirie, ai clientura ta, ți-ai făcut, tu unde, ai chiți acolo un 200 de euro pentru fotoliu și tu îți faci 1000 de euro pe lună și gata, și tu nu ai griji cu nimeni și nimic. Dar când înveți deja să deleghezi, tu ai timp deja, nu ai mult timp,
dar ai timp deja ca să citești povestea de seară la copilaș și na, să vii acasă și să stai de vorbă cu oamenii dragi. Asta. Eu. Îți mulțumesc și eu. Frumos. Hai că eu am fotoaparat încă. Păi mai fac fotografii așa ocazional, dar mai mult așa deja la tunsori. Deja să invit fete frumoase în oraș, mai abțin. Așa că asta e deja. Mulțumesc. Da, eu țin minte discuțiile care povesteai și cum vorbeai că uite că nu știu că e greu, că sistema e putridă, eu țin minte discuțiile alea care mi ziceai că nu știu ce o să ias, că vreau, dar mai e greu, e tot asta și uite că am ajuns acolo unde trebuie să ajungem toți și sper că nu ne oprim aici. Comunicarea eficientă îți poate asigura succesul. Asta e una dintre lecțiile învățate în cadrul acestui interviu. Dacă ai ajuns până aici, atunci îți place ceea ce facem. De aceea te invităm în comunitatea Agora cu un abonament de membru. Noi ne revedem într-o altă ediție Nota de Plată.